Salutare tuturor și bine v-am găsit, dragilor, la un nou videoclip. Astăzi suntem în 9 noiembrie și vă țin la curent, așa cum am promis, cu tot ce mai facem noi pe aici, pe la țară. Ei bine, dacă data trecută v-am arătat cum am făcut noi acest beci în spate, în care am pus merele pe care le-am recoltat, ca și măsură rapidă, datorită faptului că am fost binecuvântați anul acesta cu foarte multe mere și neavând noi spațiu, din păcate am mai spus, nu avem un beci, nu am reușit să facem până acum un beci special, așa cum ar fi trebuit cu toate cele, pentru că un beci presupune foarte multe costuri și nu ni le-am permis. Așadar, am ales varianta străbunicilor noștri, cum procedau ei pe vremuri, un beci primitiv. Am săpat o groapă de 1 metru adâncime, 2 metri lungime și 1 metru lățime. Am făcut o specie de scări ca să putem să depozităm lăzile cu mere înăuntru și am pus și vreo 4 borcane cu apă, astfel încât să se mențină o anumită umiditate în interior. Este o soluție provizorie. Bineînțeles că nu va rămâne așa, vom face modificări, dar este și un test în același timp, ca să vedem, pentru că e prima dată când facem un astfel de beci, vrem să vedem cum anume se păstrează și în funcție de rezultate să facem la anul altceva mai mare, mai încăpător, astfel încât să mai încăpem și noi pe lângă fructe și legume. Așa cum am spus, în vremurile astea dificile, este bine nu doar pentru a depozita fructe și legume, ci și pentru, eu știu, pentru a ne adăposti în caz de necesitate. Acum, referitor la proiectele noi. Ne-am gândit, ne-am răzgândit cum anume vom proceda aici în seră din primăvară încolo, cum vom cultiva legumele și am ajuns la o concluzie că ar fi mai bine totuși să săpăm de colo până colo, deci absolut tot terenul din seră, să-l săpăm, să mergem la o adâncime de câțiva centimetri, aproape 1 metru, dar în timp, nu totul deodată, astfel încât să facem un fel de seră îngropată. Ideea este să cultivăm în groapă legumele pentru a beneficia de mai bune condiții pentru plante. Din ce cauză spun acest lucru? Pentru că vara, spre exemplu, când este arșița aceea teribilă, în seră este foarte, foarte cald și plantele, evident, se îmbolnăvesc, nu respiră corespunzător, așa că acolo, la o adâncime de 1 metru și în acest fel să cultivăm, după cum am spus, în groapă, urmând ca, bineînțeles, an de an să adăugăm pământ nou, compost și, evident, în timp se va ridica iarăși nivelul, îmbunătățind an de an solul. Pentru că știu că există astfel de sere care au fost testate și de alții și, din câte am înțeles, ar fi o soluție foarte bună, așadar o vom testa și noi. Vom merge pe varianta asta a serei îngropate. Nu vom săpa totul deodată până în primăvară, ușor, ușor, când timpul și sănătatea, bineînțeles, ne va permite. Mergem așa cu câțiva centimetri, astfel încât să ajungem la adâncimea potrivită pentru a planta legumele, dar și pentru a obține răsadurile, pentru că la o adâncime mai joasă, evident, și microsera se bănuiesc că este mai protejată de temperaturile foarte scăzute și poate că plantele ar supraviețui mai bine decât dacă ar fi puse direct cu riscul de a îngheța. Și se știe că sunt temperaturi foarte scăzute primăvara. Așadar,
Da, bine că te-ai terminat. Bun. Așadar, cam astea sunt, dragilor, planurile pe care le avem noi la sfârșitul acestui an și bineînțeles că o să revin cu un videoclip referitor la concluziile anului acestuia, ce am învățat, ce am testat, cu ce mergem mai departe și ce lăsăm în urmă, ca să zic așa, un fel de bilanț cum obișnuiesc să-l fac în fiecare an. După cum puteți observa, în seră mai avem salata în țevi, care s-a dezvoltat foarte bine. V-am spus că am renunțat la ideea de a cultiva căpșuni în seră pentru că nu se dezvoltă foarte bine din cauza umidității, se îmbolnăvesc și decât să le stropim cu chimicale, am zis să renunțăm definitiv la ideea de a cultiva în seră și le-am transplantat din țevi afară, unde le merge foarte bine, sunt productive și sănătoase, pentru că asta este foarte important, să fie sănătoase. Aici avem ceapa. V-am spus că eu pun ceapă tot timpul anului și ceapa care încolțește în iarnă în casă. Imediat când văd că am încolțit-o, iau și o pun direct în pământ și în acest fel am ceapă verde tot timpul anului și mă bucur de ea. Dacă vine o perioadă de îngheț, v-am mai spus, acopăr cu o folie agril ca să le protejez de îngheț. Bineînțeles, o să trebuiască să scoatem tot ce mai avem pe aici ca să putem să săpăm. Asta este, dar nu e nicio problemă pentru că ceapa, chiar dacă o scoatem, o putem pune într-un alt recipient, o tavă, ceva, un ghiveci, una lângă alta și crește în continuare fără nicio problemă, se poate transplanta oricând. În fond și la urma urmei o ținem pentru ceapă verde de consum. Crăițele, v-am spus că am făcut covorul verde, sideratele, am semănat aici crăițe, dar a trebuit să renunț la covorul verde pentru beci. Beci în care v-am spus că nu vom umbla. Aici am izolat tot și nu umblăm până iarna, știu eu, în decembrie, ianuarie, când o să fie gerul acela și când, bineînțeles, vom termina fructele pe care le avem depozitate. Le-am pus o parte afară, o parte în casă, dar acum le-am mutat pe hol pentru că vine perioada cu temperaturi foarte scăzute, din câte am înțeles, și nu riscăm să le ținem afară, să ne degere, așa că le mutăm pe hol. Într-un spațiu neîncălzit, e o temperatură potrivită pentru a le depozita. Da, și în rest, da, trebuie să renunț la siderate, pământul de la suprafață, cel fertil, bineînțeles că îl punem separat și acela care este de la adâncime îl vom muta în acel spațiu în care v-am spus că am întărit acea fâșie, malul l-am mai consolidat și acum nu mai există riscul să se ducă la vale grădina noastră. Am semănat și siderate acolo, am pus grâu, a crescut deja grâul și în acest fel fixează mai bine solul prin rădăcini și în timp se va consolida și mai bine pe măsură ce plantăm ceva în el. Referitor la țevi, evident că va trebui să renunțăm și la ele, să găsim alte soluții pentru că nu vom mai putea cultiva în ele ca și cultură suspendată, pentru că ne vom duce la o anumită adâncime și nu vom mai ajunge până la ele, dar le vom muta, vom găsi altă soluție, eventual le vom pune pe margine așa, oricum nu mergem cu beciul până în margine, aici avem și fundații, am turnat ciment ca să fie consolidată bine, noi având solul în pantă în zona asta aici în grădină, solul nostru este în pantă, tocmai de aceea am și turnat fundație când am făcut sera. Și nu vom merge cu marginea până aproape de fundație, vom lăsa un spațiu, groapa va fi în formă de vas ca să nu se surpe
Nu vom merge cu peretele drept. Și rămâne să scoatem ceapa, o punem în niște recipiente, să o avem în continuare să crească, iar crăițele, după cum puteți observa, sideratele mele, pentru a dezinfecta solul le-am plantat. Da, nicio problemă, pentru că acest sol oricum se recuperează și îl vom utiliza tot pentru a planta. Deci nu e o problemă faptul că au crescut și noi săpăm aici beciul. Cu gândul la beci tot timpul. Da. Pătrunjelul. O să trebuiască să-l scot și la fel să-l pun undeva, îl replantez. Dacă nu în ghivece, probabil că o să-l mut și îl pun undeva aproape pe hol, ca să-l am proaspăt tot timpul anului. Oricum mai am pătrunjel și afară, în straturi, deci nu e o problemă pentru anul următor. Și mai am și la congelator, uscat, nu e o problemă că vom desfința aici cultura. Măcrișul, da, măcrișul e o problemă pentru că noi consumăm măcriș, dar asta e, trebuie să facem și sacrificii când vrem să obținem un lucru, trebuie să renunțăm la alt lucru. La fel și țevile de aici, va trebui să le mutăm în altă parte în cursul anului următor. Și vom merge ușor, ușor, toată suprafața, când avem timp, când avem, bineînțeles, și condiția fizică. Pe lângă timp mai trebuie și condiție fizică. Referitor la salata care a rămas acolo și s-a pălit, o lăsăm, nicio problemă, căci ea va îmbunătăți solul de acolo. Vom incorpora, când vom scoate țeava, vom incorpora tot acolo, rădăcină cu frunze și îmbogățește solul. Da, tocmai ce spuneam, ca să obții un lucru trebuie să renunți la alt lucru. Mai aveam ceva salat în zona aia, dar asta e, nu e nicio problemă, pentru că oricum mai avem suficientă în partea cealaltă. Ardei, dacă vă vine să credeți, încă mai avem ardei. I-am lăsat aici și tot am așteptat să se coloreze, dar nu mai merge de acum încolo. Oricum, noi folosim și așa verzi, nu e nicio problemă. Dar, bineînțeles, sunt mai gustoși și mai valoroși dacă sunt bine copți. Nu ne-am îndurat să-i scoatem, pentru că am zis că poate s-or mai coace, dar nu prea sunt șanse. Acestea fiind spuse, dragilor, vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc multă sănătate, spor la treabă să aveți, la revedere!